Vale aici. Am revenit cu cea mai interactivă serie de pe canalul ăsta, anume seria în care vă desenez ideile voastre. Frate, sunt niște idei, deci am citit niște idei în ultimele zile. Bă, sunt niște idei la modul desenează un dildo, adică pe bune, nu știu frate, sunt tâmpite, dar vă iubesc pentru asta, pentru că îmi place de voi așa tâmpiți cum sunteți. Oricum am ales doar 2 idei pentru episodul ăsta și prima idee este de la omul ăsta care m-a susținut de la început, încă de când am început eu să postez, l-am văzut, a fost printre primii abonați, comenta la fiecare videoclip cu ceva mesaje de susținere, deci tot respectul meu și nu o să te uit niciodată, vei fi mereu printre primii mei abonați fideli acolo. Deci, omul a zis că vrea o plantă carnivoră cu monoclu și joben care crește într-o doză de Dr. Pepper. Să-i dăm drumul! Evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Următoarea idee, un om care se uită la televizor din piscină, să-i dăm bătaie. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
atât cu episodul de azi. Pentru episodul următor v-am pregătit un mare sketch, deci dați subscribe dacă încă nu sunteți abonați, pentru că o să rupă, efectiv. V-am pregătit un ghid de supraviețuire la mare. O să râdeți mult, vă promit. Dacă mai aveți idei, nu uitați să le lăsați în comentarii. Seria asta nu se va termina până când nu o să umplem background-ul nostru. Cam atât, eu am fost Vali, vă pup, ciao!